Hangița de Carlo Goldoni. Înregistrarea a fost făcută în anul 1952. Florența anului 1753. Veselă, gălăgioasă, cu oameni dănțuind în plină stradă, cu cârduri de fete zglobii alergându-se în lungile râului Arno. Alături de casele nobililor cu obloane ferecate, la fiecare răspântie de stradă, și sunt multe în labirintul florentin, se găsesc locandele, hanurile. Aci sunt locurile de tăifăsuială, ca la cafenea, ale nobililor sătui de zidurile palatelor. Aci se odihnesc drumeți străini de Toscana, aci se încing ospețe ce se încheie prin dueluri. Hanul cel mai cunoscut, cel mai căutat din Florența, e cel al Mirandolinei. Glasul ei îmbietor, care știe să împartă tuturor vorbe bune și să laude specialitățile bucătăriei, dar mai cu seamă zâmbetul Mirandolinei, atrag nenumărați vizitatori. Mirandolina! Mirandolina! Mirandolina e chemată la toate mesele. Se încing discuții aprinse. Cui i-a zâmbit Mirandolina mai ștăgalnic? La o masă, marchizul de Forlipopoli, nobil de căzut, și contele de Alba Fiorita, proaspăt înnobilat, în așteptarea ciocolatei, au ajuns la ceartă, nebănuind rostul zâmbetelor Mirandolinei. Între mine, marchiz, și dumneata, conte, sunt oarecare deosebiri. În hanul ăsta banii miei fac tot atât cât și titlurile dumitale. Se poate, dar Hangița mie îmi face ochii dulci. Asta înseamnă că mi se cuvine mai multă atenție decât dumitare. Da? Și pentru ce, mă rog? Pentru că sunt marchizul de Forlipopoli. Și eu sunt contele de Alba Fiorita. Conte, cu conție cumpărată. Eu mi-am cumpărat conția atunci când dumneata ți-ai vândut marchizatul. De ajuns. Eu sunt cineva și cer să fiu respectat. Și cine, mă rog, nu te respectă? Dumneata însuți ești acela care, vorbind cu prea multă libertate... Mă găsesc în acest han, fiindcă îmi place Hangița. Toată lumea știe acest lucru și toată lumea trebuie să poarte respect acelia care îmi place. Ei, nu că asta e bună. Nu cumva ai vrea să mă împiedici să o iubesc pe Mirandolina? Te-ai întrebat oare de ce sunt la Florența? Te-ai întrebat oare de ce locuiesc chiar în hanul Mirandolinii? Orice mi-ai spune de prisos, n-ai să ajungi la niciun rezultat. Și dumneata ai să ajungi la vreun rezultat? Eu, da, iar dumneata, nu. Eu sunt cineva. Mirandolina are nevoie de ocrotirea mea. Mirandolina are nevoie de bani și nu de ocrotire. Bani? Și eu am mai mulți decât îmi trebuie. Eu, domnule marchiz, cheltuiesc conțechini de aur pe zi și îi fac Mirandolinii foarte multe cadouri. Eu însă nu mă laud cu ceea ce fac. Nu te lauzi, dar vezi că se cam află. S-o fi aflând, dar nu se află tot. Ba da, scumpe domnule marchiz, ba da, se află tot. Chelnerii spun că nu cheltuiești mai mult decât 3 paoleți pe zi. Pentru că veni vorba de servitori, eu unul dintre ei îi zice Fabrizio. Asta nu-mi place deloc. Mi se pare că Hangița îi cam face ochi dulci. Poate că vrea să se mărite cu el. În orice caz, nu s-a gândit rău fata. Au trecut 6 luni de la moartea tatălui ei. Nu este prea ușor unei fete singure să țină un han ca ăsta. Cât despre mine, dacă Mirandolina se mărită, i-am promis că îi dăruiesc 300 de scuze. Și eu, dacă se mărită, în calitatea mea de protector, am să... Las că știu ce am să fac. Da, uite ce, să nu ne certăm. Cât îi dau eu, îi dai și dumneata. Să-i dăm fiecare câte 300 de scuze. Ce fac eu? Fac fără să mă știe lumea. Eu nu mă laud. Eu sunt cineva. Ce, nu e nimeni pe aici? Hei, Fabrizio! Fabrizio! Vai de capul lui de marchiz. Ruinat, dar mândru nevoie mare. Eu sunt cineva, domnule conte. Poftim. Și servitori ăștia blestemați. Fabrizio! Nu te mai necăji. Uite-l pe Fabrizio că alergă spre masa noastră. Hei, Fabrizio! Hei! Domnul dorește? Cum, domnul? Cine te-a învățat să vorbești așa? Vă cer iertare, cinstite domn. Măgarule! Prea cinstite, dar de ce? Ce înseamnă cinstite, domn? Așa-i spun și domnului conte. Între domnul conte și mine este o mare deosebire.
Auzi, Fabrizio? Aud, domnule conte. Într-adevăr, e mare deosebire. Se vede mai ales la socoteală. Hai, Fabrizio, du-te și spune stăpânii dumitale că vreau să-i vorbesc. Să vină până la mine. Foarte bine, excelență. Acum am spus bine, excelență. Haide. Decât să te aici ar fi trebuit să știi prea bine cum să-mi spui. La cine te întrece în obrăznicii? Poftim, domnule conte. Ăsta-i prietenul dumitare, Fabrizio. Obraznicul Fabrizio. Ascultă, prietene Fabrizio. Da, domnule conte. Ascultă, vrei să știi care este diferența între mine, conte, și domnul marchiz? Cum asta? Uite, eu, contele, îți dau un sechin de aur. Să vedem dacă și marchizul îți va da la fel. Cinstite domn conte, vă mulțumesc. Excelența sa, domnul marchiz. Eu nu mi-arunc banii pe fereastră ca nebunii. Haide, du-te. Excelență. Iar dumneata, domnule conte, dacă ți închipui că să-mi o iei înainte cu ajutorul cadourilor, te înșeli amarnic. Rangul meu valorează mai mult decât toți banii dumitale. Crezi oare că Mirandolina va ține seamă de nobleța dumitale, domnule marchiz? Mirandolina vrea bani. Bani? Nu, ea vrea protecție. Să știi să te faci util moralicește. Asta-i tot, domnule conte. Să știi să dai câteva sute de arginți. Asta-i totul, domnule marchiz. Fabrizio! Da, domnule. Fabrizio, să vină Mirandolina. Cinstite domn conte. Excelență. Haide, du-te. Excelența sa e curățat de tot. Numai că atunci când umbli printre străini și vrei să fii luat în seamă, nu e nevoie de titluri, ci de bani. În mijlocul locandei s-a încins un dans popular. Florentinii îl joacă la fel de bine ca și venețienii. Fetele bat în tamburine, iar băieții, ca niște păuni, se învârtesc țansoși în jurul fetelor. E atâta elan în mișcări, atâta sănătate, încât nobilii pomădați, curtezanele danterate, se foiesc în scaune stingheriți. Dintr-o cameră a hanului, coboară în sală cu zgomot de pinteni, înmănușat până la coate, cu spada purtată fudul, cavalerul de Ripa Frata. Nedând atenție dansului din mijlocul locandei, înghiontind pe fetele și flăcăii ce stau în cale fără să-i se închine, se îndreaptă spre cei doi aristocrați care pare să n-au terminat discuția. Nu, totul e să știi să te faci respectat, domnule conte. Când ai bani în buzunar, oricine te respectă, domnule marchiz. Nu știi ce spui. Știu mai bine decât dumneata în orice caz. Hai, uite, să-l luăm arbitru pe cavalerul de Ripa Frata. Păi da, cavalere! Vă salut, prea cinstiților. Despre ce-i vorba, domnii mei? Domnul marchiz este îndrăgostit de hangița noastră. Da. Numai că eu sunt și mai îndrăgostit de ea. Marchizul pretinde să fie iubit pentru că e nobil, iar eu pretind să fiu iubit drept recompensă pentru dărnicia mea. Spune și dumneata, nu-ți se pare că situația este cât se poate de ridicolă? Ar trebui mai întâi, dragă cavalere, să știi cu cât zel o ocrotesc eu. Marchizul o ocrotește, iar eu cheltuiesc. Dacă așa stau lucrurile, este greu de cumpărit care dintre dumneavoastră are dreptate. Să vă certați pentru o femeie. Da. Să vă frământați pentru o femeie. Am multe lucruri se mai aud pe lume. Pentru o femeie. Cât despre mine, cu greu m-aș putea certa cu cineva din cauza unei femei. Nu le-am iubit niciodată, nu le-am stimat niciodată și părerea mea e că femeia e cea mai nesuferită meteahna bărbatului. O fi, dar vezi că Mirandolina are calități extraordinare. Nu-i așa, domnule conte? Bine, aici, domnul marchiz are dreptate. Hangița noastră este într-adevăr minunată. Nu zău că mă faceți să râd. De ce ar putea să aibă atât de extraordinar? O femeie ca toate femeile. Are trăsături nobile care te încântă. E frumoasă, vorbește frumos, se îmbracă destul de curățel, ba chiar cu gust. Toate astea la un loc nu fac nici două parale. Se împlinesc 3 zile de când locuiesc la Han și, drept să vă spun, nu mi-a făcut nicio impresie. Pentru că nu te-ai uitat bine la ea. Și retlicuri, ați orbit. V-ați lăsat duși. Camarele,
N-ai fost niciodată îndrăgostit? Niciodată. Și nici nu voi fi vreodată. Uite, sosește și rangița noastră. Spune drept, cavalere, nu-i dulce, nu? Ei și, pentru mine un câine bun de vânătoare prețuiește de 4 ori mai mult decât ea. Cu aleasă plecăciune, domnilor cavaleri. Care din domniile voastre m-a chemat? Eu te-am chemat, dar nu aici. Nu aici? Atunci unde, domnule marchiz? În camera mea. Oh, în camera domniei voastre? Dacă aveți nevoie de ceva, servitorul vă stă la dispoziție. Ce zici, cavalere, de purtare e demnă, nu? Ceea ce numești dumneata purtare demnă, eu aș numi-o mai degrabă cutezanță și neobrăzare. Nu-i așa, domnule conte? Da, o clipă, te rog. Dragă Mirandolina. Da? Uite, eu nu mă ascund. De ce să te deranjezi chemându-te în camera mea? Uite-te. Ia uite la ce ești, ha? Îți plac? Frumoși! Sunt diamante, știi? Se vede, mă pricep și eu la diamante. Sunt ai dumitale. Va. Te rog să-i primești în dar pentru dragostea ce-ți spor. Ei, drăcia dracului curat nebun. Nu, zău, domnule conte, nu pot să... Mă super dacă nu-i primești. Nu știu ce să spun. De datoria mea este să nu contrazic clienții. Ca să nu supăr pe domnul conte, îl iau. Ia te uite cum mă mai prostește. Dacă domnii nu mai au nimic de spus, eu mă duc. Domnule conte, domnule marchiz. Hei, Ancițo! Cavalere? Să știi că nu-mi plac cearșafurile pe care mi le-ai așternut. Dacă n-ai altele mai bune, mă mut. O să vă punem cearșafuri mai bune, domnule cavaler. Veți fi servit cât mai bine. Cred însă că mi-ați fi putut cere aceasta pe un ton mai puțin răstit. Asta e bună. Cu banul meu și tot eu să mă rog. Vorba multă sărăcia omului. Să-mi schimb imediat cearșafurile. Iluștrii mei prieteni, sluga. Bine că a plecat. În viața mea n-am văzut un om atât de sălbatic. Dar aș vrea să-l dau afară din han. Așa să faci. Și să-mi spui mie dacă nu vrea să plece, că îl fac eu să se ducă imediat. Folosește-te de protecția mea. Da. Mirandolina, cât despre bani, suport eu orice pagubă. Plătesc eu pentru el. Nu vă obosiți atât de mult, domnilor. Sunt destul de pricepută să dau eu singură un client afară. Cât despre partea materială... Mirandolina. Da, domnule conte. Ascultă. Ascultă, Mirandolina. Da. Dă-l afară și pe marchiz, că te despăgubesc eu și pentru el. Oh, zău. Lasă despăgubirea tot pe socoteala mea, domnule conte. Nu-mi rămân mie camerele goale. Mai gândește-te, Mirandolina. La revedere. Domnule marchiz, respectele mele. Respectele mele. Au furisit de conte. Mă omoară cu banii lui. La revedere, Mirandolina. Respectele mele. Oh, ia te uită la ei. Îmi dau târcoale de parcă aș fi unsă cu miere. În schimb, cavalerul acela necioplit, mai necioplit chiar decât un urs, s-a răstit la mine. E primul care nu încearcă să-mi facă ochi dulci. Nu că ar trebui chiar așa toți dintr-o dată să moară după mine, dar nici ca să le fiu complet indiferentă ca necioplitului ăsta de cavaler. La drept vorbind, cei ce se țin toată ziua de capul meu mă plictisesc. Noblețea și titlurile nu-s de mine. La bani țin și nu prea. Ce mi-ar place mie mai mult și mai mult ar fi să mă văd dorită, iubită. Acum aș vrea să mă slujesc de toate vicleșugurile de care sunt capabilă pentru a muia, a învinge și a cuceri inimile cele mai tari și mai dușmănoase nouă, femeilor, care, în definitiv, suntem lucrul cel mai desăvârșit lăsat de Dumnezeu pe pământ. Mirandolina și-a făcut un plan amănunțit de cucerire a inimii sălbatice a cavalerului necioplit. De unde obiceiul în han era ca servitorul Fabrizio să se îngrijească de lucrurile mărunte ale călătorilor,
De data aceasta, chiar Mirandolina a pregătit cearceafurile cerute de cavaler și, sub privirile uimite ale lui Fabrizio, urcă scara ce duce în camera cavalerului. Mirandolina! Îmi dați voi, ilustrisime domn? Ce vrei? V-am adus cearșafuri mai fine. Bine, pune-le pe măsuță. V-aș ruga cel puțin să vă uitați la ele, să vedeți dacă sunt pe placul dumneavoastră. Da? Ia să le văd. Nu vă deranjați, vi le aduc eu. Sunt de Olanda. De Olanda? Da, domnule, de aceea care costă 10 paoleți cotul. Uitați-vă. N-am cerut chiar de Olanda. Puteau să fie ceva mai bune decât acelea de la început. Am făcut cearșafurile acestea special pentru clienții de seamă și demni de respect. Pentru cunoscători. Și drept să vă spun, ilustrisime, le dau pentru că sunteți dumneavoastră. Altuia nu le-aș da. Pentru că sunteți dumneavoastră. E vechi complimentul. Să le duc în dormitorul dumneavoastră? Bine, dole. Că mândru se mai ține. Pentru prânz, ce doriți să vă servesc? Ce-o fi? Nu te osteni pentru mine. Aș voi totuși să știu ce gusturi aveți. Dacă o mâncare vă place mai mult decât alta, vă rog, spuneți-mi, nu vă codiți. Dacă voi dori ceva deosebit, îi voi spune servitorului. Cum vreți. Bărbații însă nu au îndemânarea și răbdarea pe care o avem noi, femeile. Dacă vă place cumva o friptură anumită sau o mâncare mai deosebit preparată, vă rog să-mi spuneți mie. Da, mulțumesc. Te ostenești degeaba. Te previn că nu vei reuși să faci din mine ce ai făcut din conte și din marchiz. Chiar așa, zău, ce spuneți de slăbiciunea lor? Vin ca simpli călători să locuiască în Han și pe urmă au pretenția ca eu să mă îndrăgostesc de ei. Dacă le-am spus vreodată vreo vorbă bună, asta am făcut-o numai așa, din interes comercial. Când văd că și închipui altceva, mor de râs. Bravo! Sinceritatea dumitale îmi place. Păi nici n-am altceva mai bun decât sinceritatea. Și cu toate astea și să te prefaci foarte bine față de cei ce-ți fac curte. Mă prefac eu. Doamne ferește, nu pot să-i văd în ochi pe bărbații ușurateci. La fel mi-e silă și de femeile ce dau târcoale bărbaților. Dumneavoastră, ilustrisime domn, aveți nevastă? Ferească Dumnezeu! Îmi trebuie mie nevastă. Bravo! Nu care cumva să vă schimbați părerea. Femeile, domnule, sunt... Nu, dar nu... Nu face să le vorbesc de rău tocmai eu. Ești prima femeie pe care o aud vorbind așa. Să vă explic de ce. Noi hancițele vedem și auzim câte în lună și în soare. Și zău așa, dacă nu mi-e milă de bărbații care se tem de noi. Nu mai spune. Cu voia dumneavoastră pot să plec? Ești grăbită? Nu, n-aș vrea să vă plictisesc. Dar de unde? Îmi face plăcere. Mă distrezi. Vedeți dumneavoastră, domnule cavaler, așa se întâmplă și cu ceilalți. Stau de vorbă cu ei câteva clipe, sunt vesele, le spun glume ca să-i veselesc și ei fac pe îndrăgostiții de mine. Asta pentru că știi să te porți frumos. De aceea se îndrăgostezi de dumneata. Spuneți și dumneavoastră ce slăbiciune. Să te îndrăgostești așa, din senin, de o femeie. Iată un lucru pe care nu l-am putut pricepe niciodată. Asta fiindcă dumneavoastră sunteți tare, sunteți un bărbat și jumătate. Ai dreptate, e numai slăbiciune. Domnule cavaler, dați-mi, vă rog, mâna. Da, de ce să-ți dau mâna? Vă rog, faceți-mi această cinste. Nu vă fie frică, sunt curată pe mână. Poftim, îți dau mâna. E pentru prima dată în viața mea că dau mâna cu un bărbat care gândește cu adevărat ca un bărbat. Și ce-i cu asta? Să vedeți, dacă aș fi luat mâna unuia dintre domnii ce îmi dau târcoale, ar fi crezut numai decât că sunt moartă după el. Numai că libertatea mea nu le-aș da-o pentru tot aurul din lună. Oamenii aceștia nu știu nici măcar să trăiască. Ce poate fi mai frumos decât să stai de vorbă cu un om
fără să-ți fie teamă de răutăți și de alte prostii caragioase. Ilustrisime domn, sunt la ordinele dumneavoastră și îmi voi da toată silința să vă servesc, cum n-am servit pe nimeni până astăzi. Aș putea să știu care-i motivul că vrei să mă servești cu atâta zel? Care-i motivul? Fiindcă, vedeți dumneavoastră, ilustrisime domn, îmi plăceți nespus de mult. Eu? Îți plac eu? Da, îmi plăceți fiindcă nu sunteți ușuratec, fiindcă nu faceți parte din tagma celor ce se îndrăgostesc. Ilustrisime domn, mă închin. Să nu spuneți mie pe nume dacă până mâine nu-l dau gata. La hanul Mirandolinei au poposit oaspeți noi, Ortensia și Dejanira. Sunt două actrițe obișnuite să facă pe scenă pe contesele, pe marchizele și pe principesele și care acum vor să joace aceleași roluri cu gândul că vor da peste veritabili conți și marchizi, în tovărășia cărora vor putea petrece de minune. Mirandolina vede în apariția celor două actrițe, false doamne nobile, prilejul cel mai nimerit de a scăpa de cei doi nobili care îi dau târcoale. Primul care iese în cale este marchizul de Forlipopoli. Iată tocmai un cavaler de neam ce stă în hanul meu. Mereu e cu ochii după femei. Unde vede una, se și înființează. E bogat? Nu știu, astfel de lucruri nu mă interesează. Dați voi? Vă rog, simțiți-vă ca la dumneavoastră. Servul dumneavoastră. Servă prea umilă. Mă închin cu tot respectul. Mirandolina, da? Doamnele sunt din alt oraș? Da, excelență, am cinstea să le găzduiesc. Dați-mi voie să vi le prezint. Doamna baroneasă Ortensia del Poggio. Excelență. Și doamna contesă Dejanira dal Sole. Excelență. Nobile doamne, dați-mi voie să mă închin. Cum vă numiți dumneavoastră? Marchizul de Forlipopoli. Da. Dacă aveți cumva nevoie de serviciile mele, nu mă ocoliți. Mă bucur că locuiți în hanul acesta. Hangița este admirabilă. Domnul marchiz este prea bun cu mine. Mă onorează cu un alta dumisale protecțiuni. Da, mă încape vorbă. O protejez și protejez pe toți clienții hangiței. Ce nobil! Ce galant! Dacă vă supără ceva, spuneți-mi mie. Cu drept cuvânt, ne vom socoti fericite dacă vom avea plăcerea să ne numărăm printre umilele dumneavoastră serve. Dejanira, îți iei rolul în serios? Teribilă căldură, doamnele mele. Teribilă căldură, domnule marchiz. Era să uit. Ce zici, Mirandolina, de Batista asta? Uite ce Batista! Nu-i așa că e frumoasă? Nu-i așa că am gust? Mă încape vorbă, un gust minunat. Ați mai văzut vreodată o Batista cât de frumoasă, baron Ortensia? Nu. E adusă din Flandra. Din Flandra? Mirandolina? Da? Pun prisoare că domnul conte nu se pricepe la cumpărături. În schimb, domnul marchiz se pricepe, e cunoscător, știe tot, vede tot. Da, sigur. Și acum să o strângem cu băgare de seamă să nu se strice. Mirandolina? Da? Ține, te rog, această Batistă. Să spun servitorului să o ducă în camera dumneavoastră. Nu, du-o în camera dumitare. De ce în camera mea? De ce? Pentru că ți-o dăruiesc. Excelență, iertați-mă, dar nu... Am spus, ți-o dăruiesc. Dar eu nu pot să o primesc. Te rog să nu mă superi. Vai, se poate să vă supăr. Domnul marchiz știe că nu supăr pe nimeni. Ca să nu vă supăr, o iau. E cel dintâi cadou pe care mi-l face. De unde oare o fi făcut rost de Batista asta?
Domnule marchiz, Contesa de Janira? se mai găsesc batiste din acestea la Florența? Mi-ar plăcea să am și eu una la fel. Da, una la fel. Chiar una la fel va fi cam greu. Mă voi interesa totuși. Domnule marchiz, Baronesa Hortensia. desigur că dumneavoastră cunoașteți foarte bine orașul. Nu-ți vrea să-mi trimiteți un cismar? Aș avea nevoie de niște pantofi. Da, vă voi trimite chiar cismarul meu. Vă mulțumesc. Au tăbărât pe el. Ah, dacă ar ști ce prost au nimerit-o. În fața hanului a oprit o caleașcă luxoasă. Din ea sare sprinten Contele de Alba Fiorita. Pe balconul hanului, cele două actrițe fac zâmbre. Zărind-o pe Mirandolina în mijlocul lor, Contele de Alba Fiorita flutură Batista. Mirandolina! Mirandolina! Da, domnule conte? Am o bucurie pentru dumneata! Dejanira? Da. După portă ăsta pare și mai plin de bani. Poate numai că vezi, eu nu prea mă pricep la jumulit. Mirandolina! Da? Se plătesc caleașca și urc pe terasă. Bine, domnule! Mirandolina, vino să-ți spun ceva. Da. Ce dorește domnul marchis? Mirandolina, n-ai vrea să-i arăți contului Batista pe care ți-am dăruit-o? Da. Uite că vine conte. Mirandolina! Doamnelor, mă închin cu plecăciune. Serva dumneavoastră. Serva dumneavoastră. Domnule conte, ia uitați-vă ce dar minunat mi-a făcut domnul marchis. Mă bucur, bravo, bravo, domnule marchis. Nimic, pleacuri. Mirandolina, te rog, strânge-o și ascunde-o. Nu vreau să știe lumea. Eu ce fac fără să mă știe lumea întreagă. Eu nu mă laud ca alții. Nu se laudă, dar mă pune să o arăt, calic și fudul. Mirandolina, cu voia acestor doamne, aș vrea să-ți spun ceva. Vă rugăm, vă rugăm. Nu vă deranjați din cauza noastră? Mirandolina, fii atentă cu Batista pe care ți-am dăruit-o. Așa cum ai pus-o în buzunar, se va boți. N-aveți grijă, domnule marchis. Lăsați că o pună în vată să nu se șifoneze. Mirandolina, ia te uită la broșa asta de diamante, nu? Ce splendidă! Nu-i așa? Da. E din garnitura de cercei pe care ți-am dăruit-o azi dimineață. Desigur se vede. Dar să știți că broșa e și mai frumoasă. Da? Și fiindcă trebuie să ai garnitura completă, îți dăruiesc și broșa. Contele ăsta. Nu pentru nimic în lume n-o primesc. Oh, mă jignești, Mirandolina. Oh, să vă jignesc eu. Dar n-am făcut asta în viața mea. Ca să nu vă supărați, o primesc. E așa, bravo. Primesc broșa, domnule conte, dar numai ca să nu vă supărați, o primesc. Ei, domnule marchis, ce ziceți de broșa mea? Dracu să-l ia de conte cu diamantele și cu banii lui cu tot. Mirandolina, în felul ei, Batista pe care ți-am dăruit-o eu, e de un gust mai ales. Da? O fi, dar vezi că între broșa mea și Batista dumitale e o mare deosebire. Mare lucru să te lauzi în public că ai cheltuit o groază de bani. Da, așa e, domnule marchiz. Uitați-mi că dumneata faci cadouri fără să te știe nimeni. Te rog. De data aceasta se adeverește din plin proverbul. Când doi se ceartă, al treilea câștigă. Cele două actrițe, Hortensia și Dejanira, au stat în grea cumpără, de partea căruia din cei doi nobili să treacă, să se bucure de mult cântata protecția calicului și fudulului marchis de Forlipopoli, sau să se înfrupte din plin din dărnicia risipitorului conte de Alba Fiorita. Dornice de aventură,
răspund bucuroase la invitația contelui de a prânzi împreună în camera acestuia. Pe sub nasul marchizului de Forlipopoli trec pufnind în râs cele două actrițe care se îndreaptă spre camera contelui. Să mergem, domnule conte, să mergem. Domnul marchiz probabil ne va invita la masă altă dată. Domnule marchiz, și nu vă uitați, căutați-mă Batistă la fel cu aceea pe care ați dăruit-o Mirandoline. Da, da. Doamnelor, poftiți vă rog pe această scară. Hai să mă plătești scump, domnule conte. Bine, dar de ce te superă? Eu sunt cineva și nu admit astfel de purtări. Eu sunt cineva. Cu toată bogăția și cu toate cadourile lor, tot n-am să mă îndrăgostesc niciodată de ei. Dacă ar fi să mă mări din interes cu unul din ei, bineînțeles că l-aș lua pe cel mai bogat. Da, puțin îmi pasă, și de unul și de celălalt. Acum, totul e cum să izbutesc să-l fac pe cavalerul de Ripafrata să se îndrăgostească de mine. Pentru asta dau naibii toate bijuteriile din lume. Nu cunosc eu vicleșugurile celor două actrițe, dar de încercat tot încerc. Desigur că marchizul și contele au să se țină după ele, așa că eu am să mă pot ocupa cum trebuie de cavaler. Da? S-ar putea să nu se dea bătut. Dar unde-i bărbatul ăla care e în stare să țină piept unei femei? Și încă unei femei care are tot timpul să-și arate arta ei. Când bărbatul fuge, cu greu poate fi învins. Dar dacă se oprește, dacă ascultă și îi place ce-i spui, trebuie mai devreme sau mai târziu să cadă în laț. E ora prânzului. În han, pe cele două scări care duc la încăperile oaspeților, este un dute vino de slujitori care poartă pe brațe tăgi vârfuite cu mâncăruri, fripturi și dulciuri. Mirandolina a avut grijă să pregătească numai lucruri de soi pentru prânzul cavalerului de Ripafrata. În camera lui, dinaintea mesei încărcată cu bunătăți, cavalerul nu știe la ce mâncare să se oprească. Ciugulește din fiecare farfurie, de fiecare dată își linge degetele și tot de atâtea ori spune: Bun sos! În viața mea n-am gustat un sos atât de bun. Bun sos. Cine-i? Fabrizio, stăpâne. Poți să intri. Cinstite domn, în momentul de față stăpâna mea pregătește ceva pentru dumneavoastră, dar n-am văzut bine ce. Cu mâinile ei? Da. Desigur că va trebui să răspund cu mărinimie la atâta bunăvoință. Poți să pleci, Fabrizio. Prea bine, domnule. Ia să gust și din mâncarea asta. Ce minune! Ce deliciu! E voi? Cine? Mirandolina, să vii chiar dumneata să mă servești? Hai, domnule, dar ce sunt eu? Cu coană? Nu sunt decât la dispoziția celor ce binevoiesc să tragă la han. În definitiv, pe toți oaspeții i-aș putea servi la masă, dar nu o fac din anumite considerațiuni. Nu știu dacă mă înțelegeți. La dumneavoastră însă viu fără niciun fel de teamă. Îți mulțumesc. Ce mi-ai adus? O prăjitură făcută cu mâinile mele. Bună trebuie să fie dacă ai făcut-o dumneata. Trebuie să fie tare bună. Sunteți prea bun, domnule cavaler. Nimic din ceea ce fac eu nu este așa cum aș vrea să fie. Tare aș vrea să fiu pe placul unui cavaler ca dumneavoastră. Nu gustați din prăjitură?
Vreau să știu dacă vă place. Imediat, numai să gust. Ce deliciu! Ce minune! N-aș putea spune ce este, dar e delicioasă. Ei, domnule cavaler, am și eu secretul meu. Mâinile mele sunt destul de destoinice. Într-adevăr, te pricep la toate. Da, rare ori mi se întâmplă să mă înșel. Totuși, de data aceasta te-ai înșelat. Cu ce, domnule cavaler? Când ai crezut că meriți să te uiți la mine. Domnule cavaler. Ce s-a întâmplat? De ce suspini? Fii fără grijă. De mine nu vei avea de ce să te plângi. Da, domnule zău, că nu pricep la ce vă gândiți. Beau în sănătatea dumitale. Vă mulțumesc pentru cinste. Strașnic vin. E vin de Burgoni, pasiunea mea. Poftim un pahar. Dacă vrei, bea și dumneata. Vai, vă mulțumesc, domnule, dar eu... N-ai mâncat? Ba da, ilustrisime. Și nu vrei un păhărel? Nu, dar nu merit atâta cinste. Hai, îți ofer cu dragă inimă. N-aș vrea să vă refuz. Dacă îmi dați voie, am să beau din paharul dumneavoastră. E bine, da, am băut din el. Am să vă ghicesc gândurile. Oțaico! Îmi dați voie să iau și o bucățică de pâine, fiindcă am mâncat cam de multișor. Da, poftim. Nu vrei să iei loc? Nu. Nu sunt demnă de atâta cinste, domnule. Hai, suntem doar singuri. Poftim. Stai aici. Mulțumesc. Ia ca stau. Dacă m-ar vedea domnul conte și domnul marchiz, ar fi vai și amar de capul meu. Dar de ce? De sute de ori m-au rugat să beau sau să mănânc ceva cu ei, dar eu n-am vrut. În sănătatea celor ce sunt dragi, domnule cavaler. Îți mulțumesc, drăguța mea hangiță. Bineînțeles, în urarea mea nu intră și femeile. Nu? Pentru ce? Pentru că știu că nu puteți suferi femeile. Da, ai dreptate, nu le-am suferit niciodată. Să dea Dumnezeu să nu vă schimbați niciodată părerea. N-aș vrea... Ce anume, domnule? Ascultă, n-aș vrea să mă faci dumneata să mă schimbi. Eu, domnule? Cum aș putea oare? Mirandolina, ești într-adevăr o fată drăguță. Vai, domnule cavaler, râdeți de mine. Ascultă, am să-ți spun ceva foarte sincer. Ceva cu care te vei mândri. Ascult cu plăcere. Ești prima femeie pe care am întâlnit-o vreodată și pe care nu mi-ar displace să o cunosc mai îndeaproape. Să vă mărturisesc și eu ceva, domnule cavaler. Să vedeți, și eu simt ceva pentru dumneavoastră. Ceva ce n-am simțit încă pentru nimeni până acum. De tare mi-e teamă că ți-ai pus în gând să mă faci să-mi pierd mințile. Vai, se poate, domnule cavaler. Cădeți și dumneavoastră în tagma celorlalți. E adevărat. Simt că se petrece cu mine ceva ce n-am mai simțit, dar pentru nimic în lume nu mă voi îndrăgosti. Și cu atât mai puțin de un om care urăște femeile și care mă ispitește, poate. Numai așa, ca să mă încerce și pe urmă să-și bată joc de mine. Domnule cavaler, îmi mai turnați puțin vin de Burgoni? Da, bravo. Încă puțin și-l dau gata. Poftim, l-am umplut. Mulțumesc. Dar dumneavoastră nu beți? Ba da. Mai bine ar fi să mă îmbăt. Cui pe cui se scoate. Domnule cavaler. Da. Să ciocnim. Să trăiască prieteniile sincere. Să trăiască.
Istețimea și retlicul și drăgălășenia Mirandolinei au început să topească inima de gheață a cavalerului de ripa frata. Ciocnirile de pahare sunt dese, iar cavalerul soarbe cu nesați vinul de Burgoni și privirile Mirandolinei, care, umezindu-și doar buzele, nu uită să întindă noi curse. Numai că marchizul de Forlipopoli, refuzat de cele două actrițe, căutând-o pe Mirandolina, a ajuns și la camera cavalerului. Nu-i răspunde nimeni. Tot nu-i se răspunde. Veselia dinăuntru îl atrage pe marchiz. Deschide ușa și... Nască cei ce se iubesc, fără gânduri ascunse. Să ciocnim! Să trăiască! Și eu sunt aici. Vă cer iertare, prieteni. Am bătut la ușă, dar nu mi-a răspuns nimeni. Dumneata, domnule marchiz. Dacă îmi permiteți, eu... Nu rămâi, Mirandolina. Eu te credeam singur, cavalere, dar mă bucur să o găsesc aici și pe adorabila noastră hangiță. Eu tocmai îl serveam pe domnul cavaler și mi s-a făcut așa deodată rău. Și domnul cavaler mi-a servit un păhărel de vin de Burgoni. Vinul e de Burgoni? Da, de Burgoni. Veritabil de Burgoni? Și după preț, așa trebuie să fie. Lasă că mă pricep eu la vinuri. Să gust și vă spun dacă e sau nu veritabil. Poftiți un păhărel. Ăsta e prea mic. Vinul de Burgoni nu se bea ca lichiorul. Ca să-l poți aprecia, trebuie să-l bei din plin. Domnule marchiz, puteți gusta din prăjitura aceasta pregătită de mâinile mele. Cum să nu? Domnule cavaler, acum mă simt mai bine. Mă duc. Domnule cavaler, domnule marchiz. Fă-mi plăcerea și mai rămâi puțin. Nu, domnule marchiz, mă așteaptă treburile și apoi domnul cavaler. Dacă cavalere, te supără dacă hangița mai rămâne puțin? Aveți vreo treabă cu ea? Aș vrea să vă dau să gustați un păhărel de vin de Cipru, cum nu e altul în lume. Să-mi spună și Mirandolina, părerea ei. Da, Mirandolina, fă-i pe plac domnului marchiz și rămâi. Cer iertare, domnului marchiz, însă... Nu vrei să guști din vinul de Cipru? Să lăsăm pe altă dată, excelență. Haide, rămâi, Mirandolina. Dacă dumneavoastră, domnule cavaler, îmi cereți să rămân... Te rog să rămâi. Atunci rămân! Mult lăudatul vin de Cipru al marchizului în realitate era apă chioară, iar venirea lui în camera cavalerului nu era altceva decât un prilej de a-și astâmpăra foamea pe socoteala altuia. Odată sătul, marchizul a făcut o reverență în dreapta, una în stânga și a lăsat din nou singur pe cavaler și pe Mirandolina. Ați văzut? A luat și sticluța cu vin de Cipru. Îți spun că a nebunit de tot marchizul nostru. Și numai dumneata l-ai făcut să ajungă în halul ăsta. Dumneavoastră credeți că eu sunt în stare să fac pe un bărbat să nebunească? Da, ești. Atunci, domnule cavaler, cu voia dumneavoastră, eu mă duc? Mai stai. Nu, iertați-mă, vă rog, dar eu mă duc. Stai, spun. Ce vreți cu mine? Nimic. Să mai bem un pahar de vin de Burgoni. Fie, dar repede, domnule, că am treabă. Stai jos, Mirandolina. În picioare, în picioare. Poftim. Te rog, Mirandolina. Dar ciocnim o singură dată și m-am dus. Asta mi-aduce aminte de un cântec învățat de la bunicuța mea. Vivat Bacchus și amorul, la amândoi le ducem dorul. Unul prin gât le-și coboară, prin ochi altul se strecoară, până în adâncul inimei
îți bea vinul și ochii mei face vor ce fac ai tăi. Bravo, bravo! Ei, unde ai fugit? Poțoaica a fugit și m-a lăsat cu mii de draci în mine. Îți bea vinul și ochii mei face vor ce fac ai tăi. Ce tâlcor mai fi având și versurile astea. Las că te cunosc eu pe tine, drăcoaico. Vrei să mă omor cu zile? Și o face cu atâta gingășie. Să știi că de data aceasta o pățesc. Nu! Plec la Livorno. Nu mai vreau să dau ochii cu ea. Blestemate să fie femeile. Unde o să întâlnesc femei, jur pe spada mea, am să le ocolesc, chiar de-ar fi mai frumoase decât Venus. Și iată-l pe cavalerul de ripa frata, plimbându-se agitat pe terasa hanului. Dacă din întâmplare, prin apropiere, se aude foșnet de fustă, cavalerul pune mâna pe spadă și e gata de atac. Primejdea foșnetului trecută, cavalerul își reia plimbarea. Numai că din camera contelui de Alba Fiorita, pe scară coboară cele două actrițe. Sunt destul de vesele și contele care se află între ele este purtat de la una la alta ca o minge. Se pare că toți trei au cam uitat de bunele maniere aristocratice. Uite, vedeți pe cel care se plimbă pe terasă? Da! Nici nu vrea să audă de femei, să nu le vadă în ochi. O fi avut vreo amintire tristă despre vreo femeie. Nu, spune că n-ai iubit în viața lui. Da? N-a vrut niciodată să aibă de-a face cu femeile. Le desprețuiește pe toate. Da? Da, nu se uite nici chiar la Mirandolina. Săracul de el. De mi-aș pune mintea cu el, l-aș face să-și schimbe părerea. Și eu la fel? Nu m-aș da alături de la un astfel de joc. Prietene, haideți să râdim puțin. Dacă reușiți să-l faceți să îndrăgostească de una din voi, pe onoarea mea de conte, că vă fac un cadou minunat. Dar tare mi-e teamă însă că, deși sunteți actrițe, nu veți ajunge la niciun rezultat. Domnul conte nu prea are încredere în talentele noastre. Nu fi noi atât de drăguțe ca Mirandolina, dar de purtat ca niște doamne de lume, tot știm să ne purtăm și noi. Ei, să vă văd. Dar ce-o fi cu cavalerul de se îndreaptă spre bucătărie? Pun rămășa că vrea să o certe pe Mirandolina că a fost servit prost la masă. Da, ea să iese în cale. Voi să jucați pe doamnele din lumea bună. Numai așa sau o să-l obligați să vă asculte. Cum îl cheamă? Cavalerul de ripa frata, e din Toscana. Însurat? V-am spus doar că nu poate suferi femeile. Bogat? Foarte. Galant? Uneori. Uite-l se apropie. Slavinul și ochii mei face vor ce fac ai tăi. Cavalere, iartă-mă dacă te deranjezi. Dar cu ce-ți pot fi de folos? Mie personal cu nimic, nu. Acestor doamne însă le poți fi de folos. Iertați-mă, dar n-am vreme de pierdut. Domnule cavaler, nu avem de gând să vă deranjăm. Doar un cuvânt, domnule cavaler. Doamnele mele, vă cer iertare, dar mă așteaptă o afacere urgentă. Două cuvinte vă explicăm. Două cuvințele și nimic mai mult. Dragă cavalere, când două doamne te roagă, politețea te obligă să asculți. Bine, vă cer iertare, doamnelor. Cu ce vă pot fi de folos? Nu sunteți toscan? Ba da, doamnă. Aveți prieten la Florența? Da, prieten, rude. Ei bine, trebuie să știți, domnule cavaler, Hortensia, draga mea, fii bate de bună și explică-i tu. Domnule cavaler, trebuie să știți că, nu-i așa, în anumite împrejurări... Vă rog, doamnelor, mai scurt. Mă așteaptă o afacere urgentă. Înțeleg. Prezența mea vă intimidează, doamnelor, nu? Mă retrag, lăsându-vă să vă destăinuiți în voi, cavalerului. Nu, stai, prietene, ascultă. Nu, e de datoria mea. Vă las, doamnelor. Sluga dumneavoastră prea plecată. Domnule cavaler, n-ar fi mai bine să luăm loc? Iertați-mă, dar n-am vreme de stat. Vai,
cât sunteți de urâcios cu femeile. Vă rog să-mi spuneți cu ce vă pot fi de folos. Avem nevoie de sprijinul dumneavoastră, de protecția dumneavoastră, de bunătatea dumneavoastră. Doamnelor, respectele mele. Dar cum nici nu ne ascultați? Un cavaler nu se poartă astfel. Iertați-mă, dar eu sunt un bărbat care ține la liniștea lui. Lăsați-mă să-mi văd de treburile mele și nu așteptați de la mine nici sfaturi, nici ajutor. Dejanira, de ce să mai păcălim pe acest nobil cavaler? Hai să-i spunem adevărul. Cavalere! Ce mai poftiți, doamnelor? Zău că nu mai pricep nimic. Cavalere, noi nu suntem doamne de elită. Nu? Domnul conte a voit să vă facă o farsă, noi să o jucăm și... Ei bine, mi-ați jucat-o. Respectele mele. Dar mai stați numai o clipă. Ce mai vreți cu mine? Știm prea bine că nu puteți suferi femei. Cu atât mai bine că știți. Respectele mele. De noi însă nu trebuie să vă fie teamă. Noi nu suntem doamne de elită și... Atunci ce sunteți? Actrițe! Actrițe! Ei, hai, vorbiți că de voi nu mă tem. Știu că nu sunteți decât niște prefăcute și în viață și pe scenă. Domnule, vă rog să mă credeți că în afară de scenă eu nu știu să mă prefac. Vrei să spui că nu-ți place să dai ochii peste cap? Eu sunt... Las că știu eu ce ești. Și tu vrei să spui că nu te pricepi să jumulești bărbații? Vai, dar eu nu sunt dintre... Nu mă oferiți brațul, domnule cavaler. Ia mâna de pe mine! Ce apucături mitocănești pentru un cavaler. Iar voi nu sunteți decât niște obraznice fără pereche. Mie îmi spuneți una ca asta? Da, ție cu chipul voit. Obraznică, o femeie ca mine. Da, ca tine. Măgar. Haide, Dejanira. Cum Dejanira spune? Frumoasă perucă mai e. Blestematul. Să mergem, Hortensia. Să mergem, dragă. Hai. Bine că am scăpat de ele. Dar ce credeau dumnealor? Că mă prind în plasă? Bietele proaste. Dacă erau două doamne din lumea bună, ar fi trebuit să o șterg numai decât. Dar cum nu erau decât niște actrițe, le-am batjocorit cu plăcere. Ce rău îmi pare că n-am putut spune și Mirandoline astfel de vorbe. Numai că ea m-a învins cu drăgălășenia ei și tare mi-e teamă că am să o iubesc până la urmă. Nu! Mâine plec din Florența. Da, plec. Dar dacă până mâine, în noaptea asta, Mirandolina mă dă gata. Fabrizio! Ce dorește domnul cavaler? Spune hangiții să-mi facă socoteala, iar tu pregătește-mi cuferele de drum. Adu aici spada și pălăria. Prea bine, domnule! Adevărul e adevăr. Vreau să plec eu de aici, dar în inimă simt ceva ca o mâhnire pe care n-am încercat-o niciodată. Dar cu atât mai rău ar fi pentru mine dacă aș rămâne. Trebuie să o șterg cât mai iute de aici. Femei! Totdeauna am să vă vorbesc de rău. Chiar atunci când ne vreți binele, tot suferim de pe urma voastră. Fabrizio, unde-i domnul cavaler? E sus, pe terasă. Ce văd? Mirandolina vine încoace? Ce mai vrea de la mine? Aha, are o hârtie în mână. E socoteala. Ce să fac? Trebuie să îndur și acest ultim atac. Peste 2 ore am plecat. Domnule cavaler. Ce e, Mirandolina? Vă cer iertare. Ce ai rămas pe scară? Apropie-te. Ați cerut socoteala. Am adus-o. Dă-mi-o. Ce? Dar ce ai? De ce ștergi ochii cu șorțul? Îmi plângi? Nu nimic. Mi-a intrat fum în ochi. Aha. Fum în ochi. Bine. Ia să vedem cât îți datorez. 20 de paoli. Pentru 4 zile de găzduire minunată, numai 20 de paoli. Dacă așa a ieșit socoteala. Și cele 2 mâncăruri speciale pe care mi le-ai dat azi dimineață. De ce nu le-ai pus la socoteală? Vă cer iertare, dar ce dau de la mine nu pun la socoteală. Așadar mi le-ai dăruit? Vă cer iertare dacă am îndrăznit prea mult. Dar ce? Iar ștergi ochii? Nu știu, poate fumul. Ne-a fi intrat ceva în ochi. N-aș vrea să te doară ochii pentru că ai stat la bucătărie ca să-mi pregătești mâncărurile acelea delicioase. Dacă ar fi numai asta, aș suferi oricât și cu plăcere. Nu fac eu bine că o șterg? Poftim, ține 2 țechini de aur.
Ia-i, te rog, dacă ții la mine. Și plângem de milă. Ce-i? Mirandolina! Vai, ce-am făcut? Mirandolina! A leșinat. Să fie îndrăgostită de mine? Așa de repede? Și de ce nu? Ce, eu nu sunt îndrăgostit de ea? Dragă Mirandolina! Mirandolina! Eu iubit de o femeie! Dacă aș avea ceva să pot trezi, nu găsiți nimic în buzunar. Se cunoaște că nu știu să mă port cu femeile. Cum nu-i nimeni aici? Ei, veniți iute! Nu răspunde nimeni. Sărăcuța de ea! Fii binecuvântată, Mirandolina! Mirandolina! De data asta știu că l-am dat gata. Nenumărate sunt arbele noastre ale femeilor când vrem să cucerim bărbații. Dar când vrem să dăm gata pe cei încăpățânați, lovitura sigură rămâne tot leșinul. Mirandolina! Mirandolina! Se întoarce cavalerul să leșin la loc. Mirandolina! Mirandolina, iată-mă! Iată-mă! Nu și-a revenit încă. Hotărât lucru că mă iubește. S-o stropesc cu apă. Poate că-și revine. Așa, așa. Sufletul meu, Mirandolina, sunt aici, dragostea mea. Nu mai plic nicăieri. Am adus spada și pălăria. Pleacă de aici, Fabrizio. Și cuferile. Pleacă odată de trebnicule. Ce s-a întâmplat, hangiții? Mirandolina. Ia-i de aici că scăp capul. Am plecat, domnule. Mirandolina. Mirandolina, draga mea. Tot nu-și revine. Haide, Mirandolina, curaj, draga mea. Deschide ochii, hai, spune ceva. Cavalere! Cavalere! Prietene, unde e? A dracu să vă ia. Mirandolina, draga mea. Cavalere! Și cu Mirandolina! Mirandolina! S-a trezit. Venirea mea a trezit-o. Mă bucur, domnule cavaler. Ce zici de scena asta, marchize? Bravo, domnule cavaler, care nu pot suferi femeile. Ce neobrăzare. Ai căzut în plasă și dumneata. Duceți-vă la dracu cu toții. Cavalerul a nebunit. Ai, vă cere satisfacție. Ha! Eu sunt cineva. Eu sunt cineva. Ha! Gata! S-a făcut! Jar, pârjol și scrum în inima cavalerului de Ripafrata. Și ca izbânda să-mi fie deplină, trebuie să-l fac să-mi declare dragoste în public. Asta drept învățătură bărbaților îngânfați și spre gloria neamului nostru femeiesc. În camera ei, Mirandolina întinde pe o mesuță rufe pentru călcat. În prag, rezemat de canatul ușii, cameristul Fabrizio își aruncă din când în când privirea spre Mirandolina. Parcă ar vrea să o mustre pentru leșinul de adineauri și nu știe cum să înceapă. Îi e dragă Mirandolina și așteaptă un semn de la ea. Să calc rufele astea până nu se usucă de tot. Fabrizio. Da, doamnă. Fii bun și adu-mi un fier cald. Da, doamnă. Iartă-mă că te trimit până la bucătărie. Nu-i nimic, doamnă. Nu mănânc pâine de la dumneata? Trebuie să te slujesc. Mă duc. Ia stai! Să știi că nu ești obligat să faci treaba asta măruntă. Da, pentru că știu că mie mi-o faci bucuros și eu... Să lăsăm, nu mai spun nimic. Cât despre mine, aș fi în stare să-ți car și apă în pumni. Dar văd că totul e în zadar. Cum în zadar? Vrei să spui că sunt nerecunoscătoare? Nu prea te uiți la oameni de teapa dumitale. Îți cam plac nobilii. Prost mai ești. Dacă aș putea să-ți spun totul. Hai, du-te și adu-mi fierul. Degeaba, ce... N-am văzut eu cu ochii. Hai, lasă vorba, adu-mi fierul. Mă duc. Te mai servesc eu, dar nu multă vreme. Și
și bărbații ăștia. Cu cât le arăți că sunt mai dragi, cu atât iese mai rău. Ce ai spus? Aha, du-te după fier. Da, ți-l aduc. Nu știu ce să mai cred. Una caldă, una rece. Nu știu ce să mai cred. Prostuțul de el. Mă servește, deși moare de ciudă. Tare îmi vine să râd când îi văd pe toți bărbații jucând cum le cânt eu. Până și drăguțul de cavaler, care era dușman neîmpăcat al femeilor, acum, dacă aș vrea, ar face pentru mine cine știe ce prostie gogonată. Oi, nu s-a lăsat până nu mi-a trimis un cadou. O sticluță de aur plină cu spirit de melisă. Numai că mi-a trimis medicamentul după ce mi-a trecut rău, leșinul. Numai că și eu i-am trimis-o înapoi. Așa, ca să-i arăt cât de tari suntem noi femeile și să nu poată spune că suntem interesate și dornice de bogății. Dar ce-o fi făcând Fabrizio de nu mai vine? Ah, uite-l că stă de vorbă cu servitorul cavalerului de Ripafrata. Fabrizio! Fabrizio! Vin, doamnă, vin! Poftim fierul. E fierbinte? Da, doamnă, fierbinte. Mai bine mă arde și pe mine. Dar ce s-a mai întâmplat? Mi-a spus servitorul cu care m-ai văzut că stăpânul lui ți-a trimis daruri. Ei, da, domnule, mi-a trimis o sticluță uită și eu i-am trimis-o înapoi. Ai trimis-o înapoi? De ce nu ți-a spus servitorul? Și de ce ai trimis-o înapoi? Uite așa, ca să nu se spună că... Hai să vorbim despre altceva. Dragă Mirandolina, iartă-mă, te rog. Hai, du-te, lasă-mă să calc. Dar eu nu te împiedic. Mai pregătește-mă un fier. Când e gata să mi-l aduci. Mă duc, dar te rog să crezi că dacă vorbesc nu așa... Nu nicio vorbă mai mult, că mă supă. Am tăcut. Cât o fi ea de apucată, dar mie tot mi-e drag. De după un colț al coridorului principal din Han, cavalerul de Ripafrata pândește spre ușa camerei Mirandolinei. Cum a ieșit Fabrizio și a trecut cu fierul spre bucătărie, cavalerul dintr-o săritură e sub fereastra camerei Mirandolinei. Se ridică ușor și se uită înăuntru. Prostul de el crede că nu-l văd. Dar oglinda din perete ce păzește? A dispărut. Poftim, poftim, domnule cavaler. Mirandolina, ai simțit că sunt eu după ciocănitură? Nu, am văzut pe fereastră, prin oglindă. Călcam rufele astea. Nu ți este mai bine? Da, foarte bine. Îi lasă puțin călcatul și uite-te la mine. Să știi că sunt foarte supărat pe dumneata. De ce, domnule cavaler? Pentru că n-ai vrut să primești sticluța pe care ți-am trimis-o. Asta e, ce-aș fi făcut cu ea? Te-ai fi servit la nevoie. Slavă Domnului că nu prea am obiceiul să leșin. Mi s-a întâmplat astăzi, dar sper să nu mi se mai întâmple niciodată. Dragă Mirandolina, n-aș vrea ca eu să fi fost cauza acestui leșin. Da, tare mi-e teamă că ați fost chiar dumneavoastră cauza. Cum, adevărat? Da, dumneavoastră. Cu vinul ăla, că mi-ați dat să beau până mi s-a făcut rău. Asta era cauza. Vezi bine că asta era. Nu mai pun piciorul în camera dumneavoastră. Înțeleg. N-ai să mai intri în camera mea. Am priceput misterul. S-a răcit fierul. Fabrizio! Fabrizio! Adu fierul celălalt dacă s-a înfierbântat. Mai am ceva rufe de călcat. Primește sticluța mea, te rog din suflet. Nu mă obișnuiesc să primesc cadouri, domnule cavaler. Cu toate astea ai primit de la Conte de Alba Fiorita. Eram nevoită ca să nu-l supăr. Și pe mine vrei să mă superi? Și pe dumneavoastră nu-i mare lucru dacă vă supără o femeie. Tot nu le puteți suferi. Mirandolina, acum nu mai gândesc așa despre femei. Domnule cavaler, sunteți schimbător ca luna. Nu schimbător ca luna. E miracolul frumuseții dumitale, al gingășii dumitale. Lasă-mă să caut. Cum râzi? Cum să nu râd? Glumiți cu mine și eu să nu râd? Hoțoaică mai ești. Haide, ia sticluța. Nu, vă mulțumesc. Ia-o, că altfel mi-e însărite.
Fabrizio, adu fierul! O iei sau nu, sticluța? Sunteți furios? Dați-mi-o! Poftim! Colo, în coșul cu rufe o arunc! O arunci? Fabrizio! Fabrizio! Vin, stăpână! Iată-mă. E încins bine fierul? Da, încins ca mine. Dar ce ai? Par supărat. Nimic, n-am nimic. Te doare ceva? Dă-mi fierul celălalt să-l pun la foc. Cu toate astea, nu, Fabrizio. Tu ai ceva? Hai, dă-i fierul să plece mai repede. Domnule cavaler, vreți să plec prea repede? Domnule cavaler, să știți că țin mult la Fabrizio. E omul meu de încredere. Nu mai pot. Uite, dragul meu, fierul. Înfierbântă-l. Stăpâna mea dragă. Stăpâna mea dragă. Frumos te mai porți cu servitorul dumitale. Și ce-i cu asta? Te dai în vânt după el. Eu îndrăgostită de un servitor? Mulțumesc de compliment, domnule cavaler. Dar slavă Domnului, am gusturi ceva mai alese. Dacă aș avea eu timp, aș ști de cine să mă îndrăgostesc. Ești demnă de un rege. De cupă sau de pică? Să lăsăm glumele, Mirandolina. Trebuie să vorbim serios. Repezi, eu calc și mă ascult. N-ai putea să lași puțin rufele astea? Ai, nu, iertați-mă, dar trebuie neapărat să le termin până mâine. Va să zic că îți pasă mai mult de rufe decât de mine. De bună seamă. Și te mai lauzi. Ce e drept, rufele îmi fac rostul. De la dumneavoastră nu pot aștepta nimic. De la mine poți aștepta totul. Dumnezeule, dar nu pot suferi femeile. Nu mă mai necăji degeaba. Te-ai răzbunat de ajuns. Te stimezi și stimezi pe toate femeile care seamănă. Dacă mai există cumva altele în felul dumitale, te iubesc și te rog să fii îndurătoare cu mine. Cum râzi? Râd pentru că vă bateți joc de mine. Dar, Mirandolina, nu mai pot. Vi se face rău? Mi se înmoaie picioarele. Stai o clipă să iau din coșul cu rufe sticluța cu Melisa. Dar de ce ești atât de aspră cu mine? Crede-mă, te iubesc, ți-o jur. Ai văzut? Ai văzut ce ai pățit dacă ai întins mâna după mine? Te-ai fript cu fierul. Ăsta e un fleac pe lângă cealaltă arsură pe care mi-ai făcut-o. Unde, domnule cavaler? La inimă. Fabrizio! Te rog, nu-l mai chema. Dar am nevoie de fiere. Fabrizio! Vezi bine câte rufe mai am de călcat. Îți jur că dacă vine aici îi crăp cap. Nu, Zog, asta e bună. Dar cheamă pe oricare altul vrei, numai pe ăsta nu. Domnule cavaler, mi se pare că vă permiteți ca multe. Nu mai știu ce fac, mai bine mai plânge. Mă duc la bucătărie, așa poate să vă potoliți. Dar Mirandolina, te rog, rămâi. Nu, Zog, asta e nu stim. Plânge-mă, Mirandolina. Nu pot chema pe cine îmi place. Te rog, stai locule. Uite să mărturisesc, sunt gelos pe Fabrizio. Cum? Gelos? Ține-te după mine ca un cățeluș. E pentru prima oară că sunt îndrăgostit. Și ce poftești, mă rog? Dragoste, înțelegere, milă. Dragoste, înțelegere, milă. Pentru un bărbat care azi dimineață nu putea suferi femeile. O fi, dar eu nu te cred. Crapă, urlă, mori. Na. Și învață să mai disprețuiești femeile. Blestemată fie clipa în care m-am uitat la ea. Am căzut în laț și nu mai e nimic de făcut. Nu mai e nimic de făcut. Mirandolina! Mirandolina! Și cavalerul de Ipafrata trântește pe masă sticluța cu melisă și, văitându-se ca rănit de moarte, aleargă la bucătărie după Mirandolina. Pe coridor se izbește piept în piept cu marchizul de Forlipopoli, îl îmbrâncește și fuge strigând ca un bezmetic. Mirandolina! Mirandolina! Te-a dat gata, domnule dușman al femeilor. Ia să vedem în camera Mirandolinei. Poate găsesc ceva cu care să-mi curăț pata asta de pe haină. Frumoasă sticluță. De ce-o fi? De aur sau de duble? E de duble, cu siguranță. Dacă ar fi de aur, n-ar fi lăsat-o aici la îndemâna oricui. De ce-o fi în ea? Poate o soluție de scos petele. Ia să văd. Cine-o fi? Da? Cine e? Eu sunt Contesa de Janina. Poftiți, doamnă contesă. Ce faceți singur aici? Să vedeți, sunt un maniac al curățeniei. Vreau tocmai să-mi scot pata asta de pe haină. Cu ce?
Cu spirit de melisă. Oh, vai ce idee! Spiritul de melisă nu-i deloc potrivit, din contra. Pătează și mai rău. Pot să văd și eu sticluța? Poftim. O fi de aur? Oh, sigur că e de aur. Aur curat. E a dumneavoastră, marchize? A mea, a dumneavoastră, tot una e, cum doriți. Vă foarte mulțumesc pentru amabilitate. Glumiți, nu? Acum am înțeles greșit? Cum nu mi-o dați mie? Oh, nu e demnă de dumneavoastră. E un fleac. Vă voi oferi ceva mai de preț, dacă doriți. Totuși mie mi se pare foarte frumoasă sticluța. Vă mulțumesc pentru acest cadou, domnule marchiz. Hai să-ți spun un secret. Nu e de aur. E de duble. Oh, așa? Cu atât mai bine, îmi place și mai mult. Din moment ce vine de la dumneavoastră, pentru mine este tot atât de prețioasă. Mă duc să o arăt prietenei mele. Doamnă contesă, v-aș ruga un lucru. Să nu care cumva să o vadă Mirandolina. E cam limbută și... Vă promit că nu are decât ortensie. Doamnei baroane? Da, baroane. Vai de capul tău, marchize de Forli Populi. E, cum te descurci acum? Dacă o ceri înapoi de la contesă, te faci de râs. Dacă prinde Mirandolina de veste, praf să alege de reputația ta. Ca un cavaler ce ești, ar trebui neapărat să o plătești. Altă soluție nu e. Dar bani? De unde bani? Haidem în căutare de bani. În căutare de bani. Pe coridor, niciunul din prietenii marchizului. Iată că de pe terasă coboară contre de Alba Fiorita. S-au văzut și se îndreaptă unul spre celălalt. Ei, marchize, ce spui de marea noutate? Ce noutate? Cum nu știi? Cavalerul celor sus, mâncătorul de femei, s-a îndrăgostit de Mirandolina. Și Mirandolina? Mirandolina face curte cavalerului. Ei, nu! Da, e așa cum îți spun. E drăgăstoasă, e atentă cu el, cum n-a fost nici cu mine, nici cu dumneata. Oh, dar fi adevărat! Dar nu poate fi. De ce nu poate fi? Cum să-l compare pe cavalerul de Lipa Frata cu mine? N-ai văzut cu ochii dumitale cum ședea la masa lui? S-a mai întâmplat vreodată să șadă cu vreunul de noi la masă? Pentru el rufăria cea mai fină, pentru el mâncăruri preparate de mâinile ei. Și eu care am cheltuit atât cu ea. Și eu care nu mai pregăteam cu darurile. Nici a 10-a mea parte n-a făcut cavalerul din câte am făcut noi. Lasă că i-a dat și el cadouri. Da? Ce i-a dat? O sticluță aurită cu spirit de melisă. De unde știi? Servitorul lui i-a spus servitorului meu. Mirandolina e o ingrată. O clipă nu mai rămân în halul ăsta de suferit. Așa, bine faci, pleacă. Și dumneata care ești un cavaler atât de ilustru, ar trebui să pleci cu mine. Îmi ești prea bun prieten ca să te pot refuza. Să mergem. Ne vom răzbuna pe femeiușca asta nerecunoscătoare. Să mergem. Nu regreta nimic, marchize. Află că de azi înainte îți stau la dispoziție pentru orice. V-aș spune ceva, dar să rămână între noi. Arendașul moșiilor mele întârzie câteodată cu plățile. Ce, ai de achitat aici? Cât îți trebuie? Cât să coste sticluța? 12 florini. 12 florini? De luni de zile trebuie că n-ai mai plătit aici. Asta așa e. Nu pot pleca fără să-i achit. Dacă ai fi drăguț... Da, cu plăcere. Poftim. Poftim cei 12 florini. Am să-i ruinesc hanul. Le-am făcut și pe cele două actrițe să plece. Actrițe? Da, Hortensia și Dejanira. Cum, nu erau doamne din lumea bună? Nu, erau actrițe. Le-a sosit trupa și s-a terminat cu nobleța lor. Sticluța mea de aur. Unde s-au mutat? Alături de teatru. Mă duc să-i cer sticluța înapoi. Domnule conte, mă ierți pentru câteva clipe. Mă întorc îndată. Lasă. Lasă-ți arăt eu ție, fetiță. Cât despre dumneata, cavalere de Lipa Frata, care m-ai înșelat, îmi vei da socoteală cât de curând. Îmi vei da socoteală. Cu spada în mână,
Contre de Alba Fiorita străbate coridoarele hanului, dă buznă în fiecare cameră în căutarea cavalerului de Ripa Frata. Acesta, la rândul lui, negăsind-o în bucătărie pe Mirandolina, trece și el din cameră în cameră în căutarea ei. Numai că Mirandolina își cunoaște bine hanul. S-a ascuns într-o odăiță sub scară și a zăvorât ușa. Vai, biata de mine, că rău am mai pățit-o. Dacă dă iar cavalerul peste mine, dracu m-a luat. De nu l-ar împinge necuratul să mă caute și aici. M-am amuzat nemaipomenit văzându-l cum alerga după mine. Un om semeț și ursus ca el. Un om ce se lăuda că nu poate suferi femeile. Mi-am dat toate bune, numai că acum trebuie să înceteze comedia. Cum să fac să mă scap de el? Sunt singură, n-am pe nimeni care să mă apere. Doar bietul Fabrizio mai poate să-mi fie de folos într-o situație ca asta. O să-i făgăduiesc că m-am mărit cu el. Da, vezi că făgăduiești azi, făgăduiești mâine și nu o să mă mai creadă niciodată. Da, parcă tot mai bine ar fi să-l iau de bărbat și gata. Cine o fi? Mirandolina! Poftim, m-a găsit și aici, cavalerul în persoană. Mirandolina, deschide-mi! Da, ce-am înnebunit să-ți deschid? Cine mă cheamă? Domnul cavaler? Deschide! Duceți-vă, vă rog, în odaia dumneavoastră și așteptați acolo. De ce nu vrei să deschizi? Fiți bun și duceți-vă în odaia dumneavoastră. Ies și eu îndată. Bine, mă duc. Dar fai de dumneata dacă mă minți. Ia să crăp ușor ușa să văd dacă a șters-o. M-a ascultat și a plecat. Poate să mă aștepte mult și bine, că eu nu mai dau ochii cu el. Ia să-l chem pe Fabrizio. Da, dacă s-a încăpățânat și nu mai vrea să mă ia de nevastă, să-l chem și o scot eu la capăt. Fabrizio! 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 M-ai strigat? Da. Intră înăuntru, că vreau să-ți vorbesc serios. Poftim, intru. De ce zăvorăști ușa? Cavalerul de Ripa Frata și-a dat cărțile pe față. E îndrăgostit de mine. Am băgat eu de seamă, când călcai rufele. Mi-a spus niște cuvinte care, drept să spun, m-au făcut să roșesc până la urechi. Vezi? Vezi dacă ești singură pe lume, fără tată, fără mamă, fără nimeni. Vezi dacă nu te măriți? Abia acum îmi dau seama câtă dreptate ai. Să știi că mi-am pus în gând să mă mărit. Bate cineva. Cine bate? Deschide! Eu sunt cavalerul de Ripa Frata. Cavalerul? Ți-e frică de el? Da. Ce doriți? Deschide odată! Nu-ți fie frică, te apăr eu. Mirandolina, ești pe ușița asta dosnică, așa. E cavaler, lasă-l pe seama mea. Deschide odată! Ce doriți, domnule, ce doriți? A deschide sau tărâm tot! Asta nu e purtare demnă de un cavaler. Deschide pe toți sfinții, deschide! Stați, stați! Ei, poftim! Ce doriți, domnule? Pe Mirandolina, unde-i? Habar n-am. Nemernica! Las că o găsesc eu! O găsesc eu! Și din nou îngoară pe coridoarele hanului. De după un zid, contele de Alba Fiorita și marchizul de Folipopoli stau la pândă. Nemernica, afurisita! Să mă facă să aștept ca un caragios! Ce-o fi având, conte? Ia te uite cum trântește ușile ca un turbat. Nu vezi? E mort după Mirandolina. Uite-l că vine spre noi. Eu așteptam ca un prost și dumneavoastră sta de vorbă cu Fabrizio. Îi vorbea lui de măritiș. Cred că a venit timpul să mă răzbun. Vezi, domnule cavaler, că nu trebuie să râzi niciodată de slăbiciunea altora, mai ales când dai dovadă că ai o inimă fragilă ca a dumitale. Despre ce vorbești? Vorbesc de dumneata care, sub cuvânt că femeile sunt nesuferite,
ai încercat să-mi furi inima Mirandolinii pe care eu o cucerisem. Auzi, domnule marchis, că eu... Eu, domnule cavaler, n-am spus nimic. Cu mine stai de vorbă, domnule cavaler, nu cu marchizul. Sau poate ți-e rușine de purtarea dumitale? Mi-e rușine să te mai ascult fără să spun că minți. Mint eu? Din ce în ce mai complicat, ar trebui să o șterg. Da, minți! Ești un mincinos, conte! Dumneata ești un mincinos, cavalere, și încă un mincinos nerușinat. Domnilor, dacă e așa, eu mă duc. Nu, domnule marchis, rămâi! Fie martor! Cavalere, hai să-mi dai socoteală. Așa? În gardă! Bine! Marchize, împrumută-mi spada dumitale. Ei, nu zău, ia vedeți-vă de treabă. Dragă conte, în definitiv, ce-ți pasă dumitale dacă e dragă și lui Mirandolina? E dragă mie Mirandolina? Nu e adevărat! Minte cine spune una ca asta! Minte, domnule marchis! Minte, așa e, dar n-am fost eu primul care a spus asta. Dar cine? Eu am spus-o. Și eu mai spun că nu mi-e frică de dumneata. Marchize, te rog, dă-mi spada. Nu ți-o dau. Va să zic că și dumneata mi ești dușman. Nu, ferească Dumnezeu, eu sunt prieten cu toată lumea. Dă-mi spada, marchize, dă-mi eu. Nu ți-o dau. Ei, las că ți-o iau eu singur. Nu fugi. Nu pune mâna pe mine. Așa! Te-am prins. Conte! În gardă! Jur pe cea mai sfânt! Cavalere, mai bruscat, mai... Dacă te simți jignici dumneata, domnule marchis, așteaptă o clipă și îți dau satisfacție și dumitale! Eu n-am vrut să... Cine m-a pus? În gardă, cavalere! Sunt gata! Dar ce are spada de nu iese din teacă? O clipă, conte! Marchize, ți-a ruginit spada în teacă! Nu te cunoaște! Blestemată spadă! Degeaba te regăsești, cavalere, n-ai să reușești. Ei, cavalere, ești gata? Nu mai pot aștepta. Gata! Ce-i asta? O jumătate de spadă! Poftim, ne-ai rupt spada! Vrei să te bați cu o jumătate de spadă? Marchize, unde-i jumătatea cealaltă? Teaca e goală! Și nu mai râde că te străpun cu șotul ăsta! Că bine spui, am rupt tot ultimul duel! Domnule conte, vă cer răgaz până-mi găsesc o spadă ca lumea! Fii pe pace, că nu o să-mi scape așa de ușor! Eu! Să fug eu! Dacă e așa, sunt în stare să te înfrunt și cu ciotul ăsta de fier! Nu te mai fălea atâta gură mare! Îți arăt eu ție! Ține la vitură! Na, și tu una! Ajutor! Așa! Mirandolina! Bine, Mirandolina! Se bat nobilii! Bine! Domnilor, ce v-a apucat? Faceți loc! Hei, domnilor, ce faceți? Stați, încetați, vă rog, domnule cavaler, domnule conte, vă rog! Fugi de aici, nemernico! Fugi! De bine, unul cu spadă întreagă și altul cu un ciop! Și toate astea numai din cauza dumitare! Din cauza mea? Cam așa! Cavalerul este îndrăgostit de dumneata! Eu îndrăgostit? Vinți! Mai ține la mine! Domnul cavaler e îndrăgostit de mine? Vai, dar ce glumă mai e și asta? Vă înșelați cumplit! Nu, încetați! Îndrăgostit de mine, domnul cavaler? Când el singur spune că nu e așa? Unde mai puneți că făcând această mărturisire așa, în fața mea, nu numai că mă lovește în inimă, dar mă și jignește? Vă voi spune adevărul. Dacă izbuteam să-l fac pe cavaler să mă iubească, săvârșeam o faptă de care m-aș fi putut făli. N-ar fi fost puțin să-l văd la picioarele mele pe omul ce se lăuda că nu poate să vadă femeile în ochi. Am încercat să-l fac pe domnul cavaler să se îndrăgostească de mine. Da, dar n-a fost chip. Nu este așa, domnule cavaler? Și eu care nu pot vorbi cu toți ăștia în jurul meu. Uite-te la el, Mirandolina, face fețe. Mirandolina, cavalerului nu-i vine să spună nu? Nu, domnule marchis, domnul cavaler n-a iubit niciodată. Ce, nu știe dumnealui câte parale facem noi, femeile? Da, dumnealui nu e ca ceilalți. Nici în vorbe nu se încrede, nici pe lacrimi nu pune temei. Cât despre leșine... Așadar recunoști că lacrimile femeilor sunt prefăcute, că leșinul lor e mincinos. Jur pe cea mai sfânt
că o asemenea înșelătorie ar merita un pumnal în inimă. Dacă o să vă înfierbântați așa, pe drept cuvânt că acești cavaleri vor crede că sunteți îndrăgostiți de mine. Îndrăgostiți, dragă! Degeaba vrea el să ascundă. Se vede după ochi. Nu e adevărat, nu? Domnule conte, cu altă ocazie îți jur că n-ai să mă găsești fără spadă. Iar cioctul ăsta de spadă îl arunc la picioarele marchizului. O clipă, domnule cavaler. Bunul dumneavoastră renume fiind în joc, trebuie să dovediți acestor domni că nu sunteți îndrăgostiți de mine. Cum anume? Cel mai temeinic semn al iubirii este gelozia. Cine nu e gelos, cu siguranță că nu iubește. Dacă domnul cavaler m-ar iubi cu adevărat, n-ar putea îngădui ca eu să fiu a altuia. A cui vrei să fii? A aceluia pe care mi l-a ales tatăl meu. Și acesta e Fabrizio, cu care am să mă logodesc chiar în fața dumneavoastră. Marchize, dacă Mirandolina alea pe Fabrizio, înseamnă că nu-l iubește pe cavaler. Așa e, dragul meu. Dacă vă luați, vă dăruiesc 300 de scuze. Mirandolina, e mai bine ajul nou decât mâine o găină. Luați-vă și vă dăruiesc 12 țechini. Vă mulțumesc, domnilor. Numai că eu de zestre n-am nevoie. Sunt o beată fată, fără grație, fără strălucire, și nu pot trezi sentimente de dragoste oamenilor suspuși. Pe când lui Fabrizio îi sunt dragă și eu pe el îl iau, chiar dacă e sărac lipit. Bine a furisit-o! Mărită-te cu cine vrei! Știu bine că m-ai păcălit! Știu bine că te bucur că ai fost în stare să mă umilești! Blestemate să-ți fie lingușirile! Blestemate să-ți fie prefăcătorile! M-ai făcut să văd de ce sunt în stare femeile! M-ai făcut să pricep chiar pe pielea mea că pentru a le învinge nu-i destul să le disprețuiești, ci trebuie să fugi din calea lor! Bine că am scăpat de el! Tăcere, domnilor! Tăcere! Hai, Fabrizio, dă-mi mâna. Mâna? Mai ușurel, doamnă. Te joci de-a dragostea cu alții și vrei ca eu să te iau de nevastă. Nu fi prost, Fabrizio. A fost o glumă. A trecut. Ce vrei? Eram singură, nimeni care să mă țină de scurt. Iar pe dumneavoastră, domnilor, Da. vă rog să vă căutați alt han. Cum? Domnule conte, Eu? domnule marchis. Domnule marchis! Se lasă seara deasupra Florenței. Acoperișurile caselor, lunga Arnului, apele lui liniștite, totul e scăldat în lumina lunii. Gălăgia de peste zi s-a potolit. Noaptea la Florența se vorbește în șoaptă și pașii trecătorilor sunt ușori și rari. Până și gălăgioșii cavaleri n-au mai lăsat în urma lor decât o rostogolire de roți și un tropot de cal. Pe terasa hanului, umăr lângă umăr, Mirandolina și Fabrizio își vorbesc în șoaptă. Dă-mi mâna, Fabrizio. Aș vrea mai întâi. Sau îmi dai mâna sau pleci din hanul ăsta. Îți dau mâna. Dar pe urmă... Pe urmă, dragul meu,
Numai pe tine am să te iubesc. Fabrizio, schimbându-mi numele, îmi schimb și obiceiurile. Acum că m-am mărit, nu vreau să știu nici de protectori, nici de adoratori, nici de cadouri. Nu vreau să știu decât de tine, Fabrizio. Dă-mi mâna, Fabrizio. Hai să dănțuim. Iar vouă care râdeți de noi, vă dau acest sfat pentru liniștea și paza inimii voastre. De s-ar întâmpla cândva să cădeți în mrejele unei femei, gândiți-vă la dibăciile Hangiței, a cărei poveste o cunoașteți, și aduceți-vă aminte de Hangița, de Mirandolina. Ați ascultat Hangița, adaptare radiofonică după comedia lui Carlo Goldoni. Distribuția a fost următoarea: Mirandolina, Nineta Gusti, artistă emerită; Cavalerul de Ripa Fratta, Nicolae Brancomir, artist emerit; Marchizul de Forlipopoli, Mircea Balaban; Contele de Alba Fiorita, Ion Talianu, artist emerit; Fabrizio Colea Răutu, artist emerit; Dejaneira Cela Dima, artistă emerită; Hortensia Dodi Caian; Crainicul Radu Beligan, artist al poporului. Regia artistică Nal Toscani.